Vă rog să vă prezentați la microfon și eu până acum n-am putut să-i dau drumul la cronometru, am să-i dau drumul programului așa. Da, Balaj Ochilă, Consiliul Județean Povesna. Aș vrea să întreb de ce oare autostrăzile, proiectele de autostrăzi nu ajung până în ținutul secuiesc și sunt ocolite. Una și al doilea, da, aeroportul Brașov. De ce întârzie Bucureștiul aeroportul Brașov, care este aproape de ținutul secuiesc și totuși nu se finanțează? Acestea sunt cele două întrebări. Mulțumesc. Inițiativă locală, care, din motive pe care recunosc că o să le elucidăm, nu avansează. Mai mult nu pot să vă spun. Iar despre autostrăzi, cumva am ajuns să îmi placă să discut despre autostrăzi, fiindcă ele sunt artere atât de importante pentru dezvoltarea unei regiuni, încât ar fi fundamental greșit să nu abordez această chestiune. Chiar dacă, din calitate de președinte, nu pot să ordon construirea unei autostrăzi, dar pot să vorbesc cu unii care ar trebui să aibă capacitatea să se ocupe de ele. Întâmplarea face că există un proiect și l-am menționat în mai multe rânduri, care, după părerea mea, este obligatoriu să se realizeze. Este vorba de autostrada Târgu Mureș-Iași, care evident ar trece pe aici. Și această autostradă am promovat-o chiar în mai multe rânduri în Moldova și oamenii de acolo mi-au cerut opinie pe această temă. Îmi face mare plăcere să o promovez și aici. Sper că până la urmă să reușesc să o promovez și la guvernanți. Este o zonă excepțională în care ne aflăm acum. Cele două județe au potențial, au oameni harnici, doar că se ajunge un pic mai greu. Și acest neajuns trebuie înlăturat. Autostrada a fost într-o formă oarecare gândită mai de mult. Nu s-a realizat acel proiect, fiindcă a fost prost început. De atunci s-au mai dat niște rateuri, dar până la urmă sunt convins că vom înțelege cu toții importanța acestei legături care leagă vestul țării ca să o iau încoace de mijlocul și estul Transilvaniei, Moldova și, în perspectivă, s-ar putea merge chiar și mai departe. Aceasta ar fi una din soluțiile de tip infrastructură, dar nu este nici pe departe singura. Ceea ce lipsește de multe ori nu sunt neapărat autostrăzile. Sunt drumurile județene, drumurile comunale și eu nu cunosc pe nimeni care nu-și dorește să meargă pe un drum bine făcut până acasă și atunci, cu siguranță, se vor găsi domnilor președinți și noi oportunități și soluții județene, locale și sper, împreună cu dumneavoastră, să se realizeze și această autostradă. Cred că am închegat foarte bine toate aceste idei și a dat răspuns la întrebările dumneavoastră din sală la acest capitol infrastructură, domnul președinte. Foarte strâns legat de acest capitol este și tot ce ține de activitățile economice și de forța de muncă din această zonă, Harghita Covasna și nu numai, pentru că este la fel o problemă națională, o problemă care nu se regăsește doar în